Dragi prieteni, vă prezentăm o frumoasă căsuță cu două nivele, aflat în centrul orașului Chișinău, strada Petricani, nu departe de centrul comercial Nano Market. Casa dispune de un living spațios la parter, două dormitoare, precum și trei dormitoare sus, baie wc, încălzire autonomă și o curte spațioasă. Primul dormitor la parter, cu ieșire în curte, cazană, încălzire autonomă, living-ul cu ieșire afară, tambur la intrare, un dormitor, de asemenea are un cabinet, tot la parter, sau o mică cameră de oaspeți, scară pentru nivelul 2 și tot la fel aici este și baia cu cadă, cu wc și lavoare. La nivelul 2 avem un hol spațios. În primul rând, aici este vorba despre o garderobă separată pentru haine. De asemenea, două dormitoare și un cabinet sau trei dormitoare la dorință. Deci vorbim despre un dormitor destul de larg, spațios. Mai este un dormitor de tip mansardat cu geamuri și un dormitor mai mic cu garderobă proprie. Dormitoarele într-adevăr sunt spațioase, mult spațiu, geamurile dau în curte. Într-adevăr o casă spațioasă, cu o curte bună, parcare, garaj, naves, peci, tot ce trebuie pentru o gospodărie bună.